ați venit pe canalul meu sau bine ați revenit pe canalul meu, nu contează care dintre variante, oricum nu o să-mi cer scuze pentru că nu am mai postat. Am avut nevoie extrem de tare de o pauză și vreau să vă mulțumesc că ați fost înțelegători și răbdători cu mine. Nu o să vă pun la curent cu viața mea pentru că asta vreau să fac în alt videoclip. Și mi-aș dori ca treaba asta cu scuzele care justifică, dar de fapt nu justifică, că sunt doar niște scuze banale, să nu mai existe deloc. Vreau să fac YouTube, vreau să continui cu treaba asta, vreau să nu mai îmi găsesc scuze pentru care nu filmez, dar, într-adevăr, am perioade când nu simt nevoia să-mi arăt fața pe internet. Pur și simplu nu simt nevoia, nu vreau. Postez poze, postez citate, dar nu vreau să-mi arăt eu fața live într-un video. Am și o perioadele mele ciudate, trec printr-o grămadă de schimbări și de-aia vreau să vă și mulțumesc că ați înțeles treaba asta și că ați înțeles mereu treaba asta, de fapt și de drept. Nu știu dacă v-ați dat seama sau nu din titlu, dar astăzi vreau să vorbesc despre o chestie, despre o lecție pe care am învățat-o eu în ultimele luni. Și vreau să o dezbat neapărat cu voi, sunt curioasă ce păreri aveți, sunt curioasă cum vedeți voi situația și, mă rog, e doar un story time sau nu știu ce e. E doar Teo dezbătând un alt subiect printre mii de subiecte, cum face ea de obicei, pentru că asta face Teo. Și mi se pare că e o chestie cu care vreau să fiu eu împăcată ca să pot evolua și ca să pot să încep un nou capitol al vieții mele. Pentru că mai am un an și cifra vârstei mele va începe cu 2. E ultimul an în care începe cu 1. Hello, trebuie să fac pace cu tot și să fiu, habar n-am ce fac, dar deja mă simt mai bine și nu pentru că filmez și pentru că fac chestia asta și urmează să spun niște lucruri care sunt wow din partea mea. Pentru că, da, sunt eu o persoană nebună, isterică, pasivă, agresivă, impulsivă și multe altele. Da, mulțumesc oamenilor care mă iubesc și care mi-au rămas aproape, pentru că sunt foarte greu de înțeles câteodată, sunt foarte greu de manevrat. Da, pot să spun și chestia asta. Și urmează să spun niște lucruri, așadar o să încep ca să nu mai trag de timp, pentru că nu vreau să fie un videoclip din ăla lung, cum nu eu știu să fac, pentru că nu pot să-mi tacă gura odată. Taci tu, gata, începem. Fii serioasă? E totul bine? Filmezi? Te simți bine? Știu că te-o luat entuziasmul de calmează de dracului, că te cârpezi de nu te vezi. Dacă vreodată ne-am certat, îmi pare rău. Dacă vreodată te-am insultat în vreun fel, involuntar sau voluntar chiar, îmi pare rău. Dacă te-am făcut vreodată să suferi, îmi pare foarte rău. Nu e chiar atât de greu, dar e wow. Îți mândră de mine. Cool, să continui. Dacă vreodată te-am dezamăgit, îmi pare rău. Dacă m-am uitat vreodată urât la tine, îmi pare rău. Am privirea asta uneori, nu știu de ce, dar pur și simplu am tendința de a mă uita urât la oameni. Pentru că, de ce nu? I don't know, sunt zile și zile când îmi plac oamenii foarte mult și zile în care nu pot să-i văd. Nu pot. Oricine ar fi, adică nu contează. Mă uit urât și pe stradă, nu știu. Dar zile în care le zâmbesc mereu și așa. Odată te-am lăsat de izbeliște sau n-am știut cum să-ți fiu aproape sau nu ți-am fost aproape, îmi pare foarte rău. Dacă vreodată mi-ai greșit sau m-ai trădat sau ai plecat de lângă mine, să știi că îți mulțumesc foarte mult pentru lecție și apreciez totuși că ai fost în viața mea, chiar dacă a durat puțin sau mai mult sau etc. Am fost bully cu tine sau am făcut mișto de tine sau pur și simplu am fost rea. Vreau să știi că nu sunt un om rău la bază, că îmi pare rău. Am fost doar un om prost care pur și simplu la un moment dat în viață arunca răutăți, pentru că cred că toată lumea trece prin faza aia la un moment dat, fuck it. Cred că până la urmă suntem bullied și ajungem să fim un bully pentru cineva măcar o dată în viață și eu am fost și sunt conștientă și îmi pare rău de treaba asta, am realizez abia acum cât de greșit era ce făceam și cât de greșit era ce ziceam. Îmi pare rău dacă am fost în viața mea sau ai fost în viața mea și cumva ne-am rănit, te-am rănit sau mai rănit. Îți și mulțumesc, dar îmi și pare rău dacă am fost cumva rea cu tine sau ai crezut vreodată că îți vreau rău. De multe ori când doresc binele, ajung să mă comport nașpa, pentru simplu fapt că sunt într-un exces de protecție și îmi doresc ca oamenii dragi de lângă mine să fie ok și să aibă grijă de ei și să le meargă bine și tind să fiu foarte protectivă, pentru că, nu știu, hai sub aripa mea, vino aici, dacă faci o prostie, te cert, îți măta doi, serios, pe bune, chiar au ajuns oamenii să creadă că îți ca o mămică. Ce am spus acum, bineînțeles că nu e doar pentru o anumită persoană sau doar pentru un anumit interval de timp, aici vorbim de o grămadă de persoane,
și vorbesc foarte serios, o grămadă de persoane și un interval de câțiva ani. Adică nu vorbim de 6 luni, vorbim de vreo 5-6 ani, cam așa. Inclusiv oamenii cu care m-am înjurat la 13 ani pe Facebook sau la 14 ani pe Facebook sau la 15 ani pe Facebook sau la 16 sau la 17 sau la 18 sau la 19. Pentru că dacă îmi scrii și mă înjuri și mă prinzi într-o toană proastă, te înjur și eu! A fost greu. Wow, am scos-o pe gură, finally. Wow. Pentru că suntem oameni și pentru că avem toane și perioade și fuck it. Dar conștientizez că nu e normal, conștientizez că ar trebui să nu mai fiu atât de impulsivă. Nu vorbim despre mine în video-ul ăsta, mai mult e destinat oamenilor, dar în fine, văd că ajung mereu să vorbesc despre mine pentru că sunt o narcisistă. Nu sunt narcisistă, glumesc, chiar nu sunt. Puțin. Ambition. Petit bute. Un poco. Neapărat vreun regret pentru care fac acest videoclip de a-mi cere iertare, ci pur și simplu mă maturizez pe zi ce trece și evoluez și mi se pare că e o chestie importantă. E o chestie importantă care face parte din viața mea și care cumva în același timp e trecut. Și în ultimele luni mi-am dat seama de treaba asta și am zis, bă, nu e ok, nu e ok, chiar am fost nașpa atunci cu tipa aia sau am fost nașpa atunci cu tipul ăla și mă gândesc, bă, acum n-am cum să le cer scuze, că ea e iurea și am și eu un orgoliu, stai să ne înțelegem puțin, am și eu un orgoliu, abia pot să-mi recunosc mie lucruri, atâta orgoliu am, care e o prostie, by the way, orgoliu e o tâmpenie totală, dar în fine, să continui. Mi-am dat seama de chestia asta și am zis, bă, nu e ok. Nu e ok pe bune și ca să pot să evoluez și ca să pot să mă maturizez naibii mai mult decât sunt deja și nu sunt ce știi ce, mai mult decât sunt deja, trebuie să fac niște chestii, trebuie să fac niște schimbări, trebuie să demolez niște lucruri la mine ca să le reconstruiesc, să construiesc altele noi, să-mi fac fundația, să văd ce fel de om sunt, nu știu, trec printr-o criză de identitate în momentul de față și nu mai știu cine sunt și m-am cam pierdut pe drum și nu înțeleg de ce. Sunt mulți factori care m-au influențat și încerc acum să mă regăsesc, să pun mâna pe mine, să zic calmează-te, tu ești așa, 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 trebuie să schimbi asta, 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 asta. Și în rest respiră și fă tot ce poți ca să devii cea mai bună versiune a ta. Și mi se pare că vreau să încep cu treaba asta și vreau să încep încet, încet să-mi fac fundația și să mă reconstruiesc, să mă reinventez și să fiu mai bună decât eram și da, mai dotată, mai tunată. Am dat seama, deși știam, cumva nu conștientizam atât de mult puterea acestui lucru. Și anume, oamenii sunt foarte temporari în viața noastră, adică nu foarte temporari, sunt temporari și atât, punct. Cum și noi la rândul nostru suntem temporari pentru ei și apărem în viața cuiva, fie să dăm o lecție, fie să... Nu știu care e scopul nostru, care e scopul meu în viața prietenei mele sau care e scopul tău în viața iubitului tău, habar nu am exact care e scopul, dar din fiecare relație învățăm ceva și cumva am impresia că toți oamenii care m-au trădat sau au plecat de lângă mine, tindeam să zic, mamă, mi-au greșit, au fost de căcat, frate, mă bucur că a plecat, mă bucur că nu mai îmi pierd timpul pentru că mi-am pierdut deja destul timp și exact acolo e greșeala, nu ți-ai pierdut timp? Toate persoanele te învață ceva, din fiecare situație ai ce lua, morala, lecția, ai ce prelua ca să, nu știu, pe viitor să știi mai bine care-i treaba și cum să gestionezi situația când mai dai de astfel de situații. Și mi se pare că niciodată vina nu e a unuia. Fie e a amândurora, fie nu e vina nimănui, fuck it. Și cazul ăsta nu există, deci doar prima variantă. Fie e bine doar la amândoi, fuck it. Și deja încep să mă bâlbui pentru că am intrat foarte mult în subiect și sunt atât de multe de zis și uaaaa! Da, adică prietenii care au plecat de lângă mine, poate că mi-au greșit, dar poate că a fost vina mea că le-am dat ocazia să-mi greșească cu o anumită chestie, cu fuck it, sau poate că nu mi-au greșit și a fost doar în capul meu. Și am ajuns să cred că degeaba spunem că, uai, fosta mea prietenă cea mai bună a fost toxică pentru mine. Nu, n-a fost toxică pentru mine, poate am fost eu toxică pentru ea. V-ați gândit la asta? M-am gândit la asta, oare? Acum mă gândesc. Doar pentru că pleacă de lângă noi și doar pentru că se termină brusc orice legătură dintre voi doi, dintre egal orice relație, că e de prietenie sau relație de amoroasă, nu contează. Vorbesc pentru toate tipurile de legătură pe care le poți avea cu un om. Am ajuns la concluzia că nu e corect să zic că a fost cineva toxic sau toxică pentru mine. Mi se pare că abia acum am realizat și nu pot să zic neapărat că îmi pare rău, mă bucur că am făcut-o totuși, mă bucur că am făcut-o și că încă nu-i prea târziu.
Și am realizat că eu, la rândul meu, am fost foarte toxică pentru anumiți oameni și exact aceeași chestie ca și la vină. Fie am fost amândoi sau amândouă toxice, fie doar eu. Deși cumva n-aveam cum să fiu doar eu toxică, dar mă gândesc așa și iau niște situațiuni și le analizez pentru că sunt o fire analitică și mă uit la detalii foarte mult, că sunt nebună și fuck it, după cum observați și desenele mele din spate. Îmi plac detaliile foarte mult, le ador și sunt foarte atentă la ele. Așa că analizez o persoană din cap până în picioare ca să știu tot. Sunt nebună. Egal. Ideea e că am realizat că am fost toxică pentru niște oameni și chiar dacă au fost și ei toxici la rândul lor, mi se pare că eu am fost mai toxică. Și e bine să realizez chestia asta, pentru că suntem oameni și pentru că greșim, ne răzgândim, ne schimbăm părerile, nu știu, ne plictisim. Habar n-am. Ne schimbăm sentimentele. Astăzi poți să te iubesc, mâine poți să te dau dracu. Suntem oameni. Așa suntem făcuți, nu suntem roboți. Și eu, ca orice om, greșesc și mă dau cu capul și nu înțeleg ce dracu se întâmplă în viața mea, nu înțeleg de ce reacționez așa câteodată. Chiar nu pot să înțeleg nici eu, câteodată pur și simplu îmi țin morală pentru reacțiile pe care le am și pentru cuvintele pe care le scot pe gură. Câteodată mă supăr pe mine că supărată pe chestia respectivă, pentru că n-ar trebui să fiu supărată pe chestia respectivă, dar poate să eu mai ciudată și mă supără exact ce nu te aștepți că mă poate supăra. Exact ce nu te aștepți. Adică nu mă supăr mereu pe chestii wow, pe care în mod normal un om s-ar supăra. Mă supăr pe niște chestii atât de mici de nu te aștepți și ești ceva genul, ce dracu, Teo, de ce te superi pe chestia asta? Și da, într-adevăr mă cert câteodată și îmi țin morală că n-ar trebui să fiu supărată pentru niște lucruri, pentru că sunt chestii normale și pentru că nu poți să deții controlul asupra cuiva, nu poți să deții controlul asupra sentimentelor lor sau gândurilor lor sau părerilor lor. Și da, asta e o chestie pe care așa am învățat-o și poate că se trage din zodie, habar n-am, nu pot să-mi explic, dar mă sperie tot ce nu pot să controlez. Mă sperie extrem de tare, devin anxioasă și atunci încerc să dețin controlul, dar nu să dețin controlul să faci ce vreau eu, ci să dețin controlul cumva involuntar. Involuntar, oameni buni, deci să nu credeți că fac treaba asta conștientă fiind. Involuntar încerc să controlez ce ar trebui să faci tu pentru mine, pentru că, nu știu, eu am făcut asta pentru tine, sau ce aș vrea eu să faci tu pentru mine, pentru că consider că merit. Și e total greșit. O persoană potrivită, indiferent că e cea mai bună prietenă sau iubitul tău sau iubita ta sau cel mai bun prieten, persoana potrivită va ști, ești și agramat acum, pe bune, oprește-te, ia o pauză, gata, ia o pauză. Cum spuneam, persoana potrivită va ști ce să facă dacă simte cu adevărat ceva pentru tine. Dacă conexiunea e reală, legătura dintre voi e reală, va ști ce să facă fără să-i spui tu sau fără să-i dai indicii sau mai știu eu ce metode by Teoman. Și m-am gândit mai bine și ar trebui să accept niște lucruri și ar trebui să înțeleg că unii oameni chiar nu sunt făcuți pentru mine, oricât de mult m-ar enerva treaba asta, chiar nu sunt făcuți pentru mine. Nu funcționăm. Și chiar mă enervează treaba asta și mă și doare și mă și enervează de vomit. Mă freacă pe creier, pentru că e foarte frustrant să-ți dorești să fii lângă un om, să-ți dorești să fii cu un om, să ai ceva cu un om și să nu meargă și să nu funcționeze. Mult ai încerca, nu merge. Și e foarte frustrant când mai primești și semne de la univers și te gândești, boss, asta mi-amintește de fai sau... E foarte frustrant. E foarte frustrant și când aveți acel click și face click-ul și când apucați în momentele alea puține să vă înțelegeți și faceți click-ul ăla, Doamne, și apoi se destramă tot pentru că nu vă mai înțelegeți. Și e toxic. Și e al naibii de enervant și de deranjant
de toxic. Și trebuie să știi când să ieși din treaba respectivă și să-ți iei lecția, să-ți împachetezi caietele și să pleci la altă oră. Cumva, pentru cineva, am fost toxică. Și tu la fel. Și asta e viața. Nici o relație, indiferent că e de prietenie sau amoroasă, repet, nu ai nimic de pierdut. Niciodată nu o să pierzi ceva. Niciodată nu o să pierzi ceva. Mereu o să câștigi. Câștigi experiență, câștigi o lecție foarte importantă. Cred că am repetat cuvântul ăsta de foarte multe ori, dar egal. O lecție foarte importantă și niciodată să nu consideri că ți-ai pierdut timpul. Nu ți-ai pierdut timpul. Aia a fost o chestie pe care trebuia să o înveți ca să te pregătească pentru viitor, pentru alte situații asemănătoare. Mine, sau a fost în viața mea. I'm sorry pentru tot. Mulțumesc că ai fost toxică pentru mine și cu plăcere că am fost toxică pentru tine. Sper că am avut pe ambele părți ceva de învățat și da, îți doresc tot binele din lume. Vă doresc tot binele din lume. Nu port ură că mi se urățește sufletelul și nu e ok, plus că nu am de ce, pentru că, repet, ați fost în viața mea ca să mă învățați ceva și pentru asta nu pot decât să vă mulțumesc. De-aia sunt omul care sunt astăzi și de-aia sunt omul care voi fi mâine, un om mai bun, un om mai matur, da, o versiune mai bună a mea. Coerentă, sper că s-a înțeles, pentru că n-am mai filmat de mult și entuziasmul când mă apuc de filmat e foarte mare încât încep să mă bâlbâi și ai impresia că nu știu să vorbesc română, dar știu, vă promit, știu. Noi ne vedem data viitoare cu un nou video, până atunci aștept feedback în comentarii cu părerea voastră. Da, feedback pentru acest videoclip drăguț, care sper să-mi iasă, sper să-mi iasă. Like, share, subscribe, bineînțeles. Bineînțeles, vă rog din suflet, pentru că sunt o scumpică și pentru că am revenit pe YouTube a 20.000 oară pe anul ăsta. Ciao, bună sunt Teo și dispar și apar de pe YouTube când îmi vine cheful, cred, nu știu, egal. Apasă, te rog frumos, pe clopoțelul ăla ca să zdrângăne, să-ți anunțe soțirea, auzi, mă bâlbă iară, sosirea mea pe YouTube. Nu vreau să tai cadrele astea pentru că mi se pare foarte amuzant când mă bâlbâi. Și asta-s eu, mă bâlbâi, am momente când mă bâlbâi. Să vedeți când sunt emoționată, dacă trebuie să mă văd cu vreun băiat. Păi pic din picioare, frații mei, pic din picioare. Dar numai dacă sunt drăgostită de el, iubi, poți să-mi scrie acum, serios, că atâta mii de dor de tine, știu că suntem toxici unul pentru celălalt, dar atât de mult te iubesc, nici n-ai idee. Îți fac declarații pe YouTube și tot nu mă bagi în seamă. Nu înțeleg. Le vezi măcar? Întreb. Atâtea videoclipuri pe YouTube și tuturor al meu nu te uiți. Nu înțeleg. Iubi! Mulțumesc pentru tot timpul acordat că te-ai uitat la videoclipul acesta. Mulțumesc pentru toată susținerea ta. Vreau că mi-ți-a spus cineva asta să știi că ești super. Ești super. Continuă cu ceea ce faci. Productivitate, ambiție, toate cele. Ai grijă de tine. Love you a lot. Pussy și... urmează video nou. Promit. Am o grămadă de idei. Promit. Simus! Ți-o cam fugit vocea. Gata, te duc că te cârpesc. Hai.